Bine ați venit în spațiul destinat învățării conceptului de transport al poluanților gazoși în atmosferă. Prezentarea informației este realizată de Dana Perniu și Ileana Manciule. După cum am prezentat în prima secțiune a acestui curs, înțelegerea conceptului general de poluare a mediului se discută în baza unui model integrat care ia în considerare sursa de poluare, poluantul emis, transportul acestuia și efectele pe care le produce. Scopul acestei unități este de a prezenta transportul poluanților în mediu, ceea ce impune cunoașterea principalelor proprietăți, în baza cărora poluanții participă la procese fizico-chimice în atmosferă. Direct legat de transport se pune întrebarea unde ajung poluanții, ceea ce se traduce prin analiza efectelor pe care le au asupra sănătății umane și a mediului natural și sau mediului construit. Poluanții atmosferei pot fi emiși direct în atmosferă sau se formează în urma reacțiilor între componentele atmosferei poluate. Poluanții primari sunt cei direct emiși de sursă și sunt, de exemplu, particule materiale primare, dioxid de sulf, amoniac, monoxid de carbon, metan. Poluanții secundari sunt cei care se formează în atmosferă în urma reacțiilor chimice, la care participă substanțele precursoare, care, la rândul lor, sunt poluante. Dintre poluanții secundari se exemplifică ozonul troposferic, dioxidul de azot, particule materiale secundare, aerosolii acizi, smogul. La nivelul Uniunii Europene, poluanții atmosferici cheie sunt cei care induc cele mai periculoase efecte asupra sănătății umane și anume particulele materiale, dioxidul de azot și ozonul troposferic. În această secțiune, în unitățile următoare, vor fi descriși acești poluanți, precum și dioxidul de sulf și monoxidul de carbon. Transportul poluanților gazoși la nivelul atmosferei se face prin dispersie, în primul rând prin mișcarea maselor de aer. În funcție de stabilitatea speciilor chimice, acestea pot fi transportate la diverse distanțe de sursa de emisie, generând poluare la nivel local, regional sau global. În atmosferă, sub acțiunea radiației luminoase, se generează specii chimice foarte reactive, agresive, cu timp de viață foarte scăzut, de ordinul secundelor, până la câteva ore. Acestea generează poluare la nivel de micromediu, fiind implicate în reacții de producere a poluanților secundari. De exemplu, radicalul hidroxil, fiind implicat în numeroase procese chimice și fotochimice cu poluanți organici sau anorganici, este denumit detergent al atmosferei. Speciile cu timp de viață moderat, de ordinul zilelor, sunt poluanți primari sau secundari, produc poluare la nivel urban și regional. Cele mai stabile specii, cele cu timp de viață de ordinul anilor, pot fi transportate la distanțe mari, la nivelul troposferei sau la altitudini înalte, producând poluarea la nivel global. Este, de exemplu, cazul protoxidului de azot, care, fiind un gaz cu efect de seră, contribuie la schimbarea climatică. Efectele poluării aerului se manifestă în cele mai diverse forme. La nivelul sănătății umane, poluarea aerului constituie un risc major de producerea bolilor respiratorii, cardiovasculare, precum și boli ale sistemului nervos. Evaluarea globală a impactului pe care calitatea precară a aerului o are asupra sănătății umane se face prin indicatori ca, de exemplu, mortalitate prematură, morbiditate, ani de viață pierduți. Impactul poluării aerului se manifestă la nivelul ecosistemelor prin degradarea calității factorilor de mediu, ca de exemplu acidifierea solului, a apelor naturale, deteriorarea culturilor agricole, a pădurilor, eutrofizarea. Componenții atmosferei poluate au impact asupra schimbării climatice, influențând creșterea temperaturii medii globale. Poluarea atmosferei aduce prejudicii la nivelul mediului construit, inclusiv al moștenirii culturale, prin deteriorarea materialelor de construcție, corodarea materialelor metalice, murdărirea, decolorarea suprafețelor. La nivelul țărilor care fac parte din Uniunea Europeană a fost estimat impactul pe care îl are expunerea la poluanții cheie, particule materiale cu diametru sub 2,5 micrometri, dioxid de azot, ozon troposferic. În fiecare caz, s-a estimat procentul de populație urbană expusă în perioada 2013-2015 la poluanți în concentrații care depășesc limitele impuse la nivel de Uniune Europeană și respectiv de Organizația Mondială a Sănătății.
Au fost estimate valorile pentru numărul de ani de viață pierduți la 100.000 de locuitori. În raportul Uniunii Europene referitor la calitatea aerului pentru anul 2017 sunt prezentate datele pentru toate țările membre și este evidențiată corelația directă între valorile crescute ale indicatorului și nivelul crescut ale poluanților în aer. Principala sursă de date din care se pot extrage și informații suplimentare. Pentru aprofundarea cunoștințelor, îți recomandăm parcurgerea materialelor asociate prezentei unități de învățare. Îți mulțumim pentru atenție și îți urăm succes în construirea cunoștințelor tale.